Salutare și bine ați revenit pe canalul AAC Garaj. Știu că am fost absent o vreme de pe canal, din simplu motiv că din cauza acestei izolări pur și simplu vin mai greu ideile pentru videoclipuri și chiar nu vreau să aduc videoclipuri doar de împlutură și numai de dragul de a face un video, vreau să fac videoclipuri cu adevărat informative și de calitate și de aceea am zis să reduc un pic numărul de postări în această perioadă pe YouTube, dar am revenit acum cu un videoclip foarte special pentru mine și anume vom vorbi despre Toyota Supra din primul film Fast and Furious. De ce am ales să vorbesc despre această Toyota Supra? E bine, este o poveste destul de interesantă și foarte fascinantă după părerea mea, pe care o să o auziți la final. Deci vreau să începem cu începutul. Proprietarul original al acestei Toyota a fost Craig Lieberman. Craig Lieberman a lucrat ca și technical advisor în primele două filme Fast and Furious. Deci The Fast and the Furious a apărut în anul 2001 și Too Fast to Furious a apărut în anul 2003. El, pe lângă Toyota Supra, a mai deținut și Nissanul Maxima, care a apărut de asemenea în primul film condus de personajul Vince, și de asemenea el a deținut și originalul Nissan Skyline GT-R R34 din al doilea film Fast and Furious. Dar revenind la Supra, odată ce a ajuns la cei de la Universal Studios și a făcut cunoștință cu regizorul, cei de la Universal au decis să folosească această mașină în film. Pentru că la vremea respectivă, cum de nu era un foarte mare buget pentru aceste filme, se foloseau mașini închiriate de la proprietar, nu erau mașini special cumpărate pentru film și modificate ulterior. Erau închiriate de la proprietar și apoi remodificate de cei de la Universal pentru a apărea în film. Așa a fost cazul și cu Toyota lui Craig. Cei de la Universal au apreciat foarte mult felul în care arăta mașina și cum era modificată și nivelul de cunoștințe pe care Craig le avea și au luat mașina și l-au angajat și pe el pentru a se ocupa de informațiile legate de mașină, de procurarea lor, de modificarea lor și așa mai departe. Așa că au luat Toyota lui Supra, care era deja foarte modificată, avea un body kit Stillen, era vopsită într-un galben candy și la motor avea deja un setup single turbo în locul celui twin turbo de fabrică, cu o turbină de la Turbonetics T66 și multe alte bunătăți. Când mașina a ajuns la cei de la Universal, a fost remodificată la exterior, i s-a pus un body kit Bomex, a fost vopsită într-un portocaliu candy de Lamborghini Diablo și i s-a pus un aileron APR Performance. Interiorul de asemenea a fost refăcut cu inserții de piele întoarsă de culoare albastră și mici alte mărunțișuri pe care le voi lista pe ecran. Puteți să puneți pauză dacă vreți să citiți întreaga listă, este o listă foarte complexă de modificări, că vine vorba de fiecare categorie în parte. La exterior, după cum am spus, vorbim de body kit Bomex, vorbim de jante pe 19 inch și de asemenea vorbim de anvelope Yokohama, dimensiunile 280-35-19 în spate și 255-35-19 în față. La motor, mașina avea foarte multe modificări, cam tot ce se putea la vremea respectivă făcut la motor era făcut. Pe lângă turbina de la Turbonetics de care am vorbit, avea tot felul de accesorii ready, cum ar fi intercooler, evacuare, foarte multe accesorii HKS și așa mai departe. De asemenea am listare pe ecran dacă vreți să o citiți. Și bineînțeles, fiind vorba de o mașină anii 2000, avem foarte multe modificări și pe partea de sonorizare, respectiv video. Cam aceasta este povestea pe scurt a felului în care mașina a fost modificată pentru film. Bineînțeles, aceasta este mașina Hero Car Number 1, adică este mașina care este în starea cea mai bună, care are toate modificările în realitate, nu numai în film. Este mașina folosită pentru scenele în care este filmată de aproape, cu actorii care intră în scenă, deci este o mașină care trebuie să arate tot timpul foarte bine. În general, la un film de genul se fac dubluri ale mașinii, din motive evidente. Dar Hero Car Number 1 este tot timpul cea care este păstrată în cea mai bună stare și cea mai valoroasă, dacă e să ne gândim așa. Apoi se face o rezervă, Hero Car Number 2, și apoi se fac dublurile pentru cascadorii, Stunt Car 1, Stunt Car 2, Stunt Car 3, așa mai departe, de cât e nevoie. Și mai este o mașină Mic Rig, care este pur și simplu o caroserie total desfăcută, așezată pe un șasiu de camion, pe care se instalează aparatura de filmat. Mic Rig-ul este folosit în scenele în care mașina se află în mișcare, dar actorii sunt nevoiți să se concentreze pe jucat rolul și mai puțin pe condus. Și mai vorbim în cazul acestui film și în cazul acestei Toyota de un bug car, adică o mașină care este filmată în studio și pusă pe niște mecanisme care fac să tremure, să simuleze faptul că și-l plătă în drum.
Într-un film sunt mai multe dubluri ale unei singure mașini și cazul Toyota Supra, în total au fost 8 mașini folosite, dintre care una dintre ele era mașina lui Craig, care, după cum am spus, singura cu toate modificările menționate, care ar trebui să apară și în film. Restul erau dubluri și nu erau mașini care erau modificate la motor, toate erau aspirate, niciuna nu era turbo în afară de lui Craig și cu excepția uneia singure, toate erau automate. Bineînțeles, cea lui Craig era manuală, deci în total, din cele 8 mașini, vorbim de 2 manuale, restul erau toate automate. Scenele în care putem vedea mașina lui Craig, care este, după părerea mea, cea mai importantă și cea de care suntem toți interesați, sunt scena în care mașina este scoasă din garaj, deci se pregătește pentru a fi scoasă din garaj, mai bine spus, când mașina este gata și vor să scoată la un test drive. Apoi, când mașina este scoasă din garaj, acolo vorbim deja o mașină de cascadorie. Scena în care stă la semafor lângă Ferrari este de asemenea mașina eroină, Hero Car Number 1. Ne putem da seama de acest lucru din cauza faptului că atunci când unghiul camerei urcă, prin gurile aerisire de la capotă putem vedea motorul și modificările. Mașinile replică și dublurile nu au gurile de aerisire din capotă funcționale, respectiv vizibile, adică să poți să te uiți prin ele, pentru că nu au modificările la motor și să nu se observe acest lucru. Dar în cazul acestei mașini se vede și așa ne putem da seama că este mașina Hero Car Number 1. Dar numai în acest caz, odată cursa pornită cu Ferrariul, vorbim deja din nou de o mașină de cascadorie. Deci mașinile eroine nu prea sunt folosite când vine vorba de cascadorii sau scene de condus mai agresive, pentru că sunt mașinile care, după cum am spus, trebuie păstrate în condiția cea mai bună. Din nou, altă scenă în care putem vedea mașina eroină este cursa de la final cu Chargerul, din nou partea de la semafor când mașina stă pe loc. Se schimbă cu o dublură de cascadorie în momentul în care cursa este pornită. Ceea ce este foarte interesant este că Craig are un site numit fastandfuriousfacts.com unde are documentate toate modificările de la toate mașinile din film, inclusiv mașinile deținute de el. De asemenea, acolo apar și locațiile cu adresele unde au fost filmate cele mai emblematice scene din primele 2 filme și așa mai departe. Voi lăsa în descriere linkul către site-ul lui dacă sunteți curioși să aflați mai multe detalii interesante și adevărate despre filmele Fast and Furious. Primele 2 filme concret, plus unele informații și din Tokyo Drift. Pentru că pe internet sunt foarte multe informații speculative și foarte multe informații false. Informațiile de pe acest site sunt confirmate pentru că sunt date de Craig care a lucrat efectiv pe platourile de filmare de la acel film. Deci, numai în informațiile lui ne putem încrede când vine vorba de aceste 2 filme din franciza Fast and Furious. De asemenea, el are și un cod de Instagram pe care îl veți găsi în descriere și chiar în descriere voi lăsa și linkul către canalul lui de YouTube. Cam tot ce găsiți pe site puteți găsi și în videoclip, ba chiar mai detaliat, povestind tot ce își mai amintește el din vremurile respective, având chiar și videoclipuri filmate personal de către el de la vremea respectivă, de pe platourile de filmare și din halele de pregătire a mașinilor. Deci este foarte interesant, vă recomand să vă uitați pe canalul lui de YouTube pentru că el explică mai în detalii tot ce ține de realizarea acestor filme și mai ales de realizarea mașinilor și modificarea lor. Eu de acolo m-am documentat pentru acest videoclip și recomand cu dragă inimă, dacă sunteți mare fan Fast and Furious, să urmăriți videoclipurile lui și să citiți informațiile de pe site-ul lui. Odată terminate filmările, el a vândut Toyota Supra în starea în care era, deci nu a mai remodificat-o la starea inițială de dinainte de filmări, a lăsat-o în starea în care era în film și mașina a trecut prin mai multe mâini. Actualmente mașina se află în Olanda, proprietarul o duce la multe evenimente din colțul acela Europei și este în continuare în starea originală din film. Proprietarul a avut grijă de ea să rămână cât se poate de originală, dar până să ajungă acolo, după cum am spus, s-a trecut pe la mai mulți proprietari. Și acest lucru, un lucru care mi se pare absolut fascinant și ieri am aflat și am fost total șocat când am aflat acest fapt și de aia am vrut neapărat să fac un videoclip despre această mașină, este faptul că a fost în România în anul 2005, deci Hero Car Number 1, mașina deținută de Craig, a fost în România în anul 2005, chiar aici în Oradea, de unde sunt eu, la un eveniment pe aeroport. Eu am fost șocat. Înainte eram sceptic, deci cum s-a întâmplat? Am primit un link de la cel mai bun prieten al meu, Tudor, pe care l-am mai văzut pe canal, de la pagina Fortuning,
care are o galerie acolo cu mai multe evenimente de tuning de pe vremuri, din anii 2000. Și era acolo un eveniment din 2005 unde au venit și mașini din alte țări și a fost un eveniment internațional. Și mai erau mașini chiar și din America. Și văd acolo primele poze foarte multe cu o Toyota Supra identică cu cea din film și înconjurată de foarte multă lume, chiar bodyguards. Mă gândeam, ce frumos, o replică foarte frumos realizată, gândindu-mă că e o replică. Apoi, uitându-mă mai atent la mașină, am văzut că e prea bine construită. Eu îl urmăresc pe Craig Lieberman și povestea lui din spatele acestor filme de aproape 2 ani de zile și știu foarte multe despre felul în care au fost construite aceste mașini și cam am învățat să deosebesc un original de o replică sau de o dublură folosită în film. Și am văzut că începeau să se bifeze căsuțele pentru original, adică pe eleronul din spate, originalul Hero Car Number One, are 3 autografe, ale lui Paul Walker și ale regizorului și scenografului, dacă nu mă înșel. Și am văzut această mașină în poze care ceva scris pe eleron, destul de vag se vede, dar se vede. Și singura poză cu capota ridicată luată din lateral, mă frustrează un pic că fotograful n-a făcut o poză și la motor, dar se văd modificările pe care le-ați văzut enumerate pe ecran mai devreme. Și am zis, n-are cum să fie asta mașina eroină, ce să caute asta în România? Și am zis, hai să încerc să iau legătura cu Craig. Craig are o pagină de Instagram, după cum am spus, este și bifată. Este contul lui adevărat și am zis, hai să îi trimit pozele acestea, pentru că el de regulă răspunde când vine vorba de mașini din film. Și i-am trimis pozele, i-am spus că sunt de aici, din România, la un eveniment din 2005 și suspectez că e mașina ta, că cu tare. Da. Și spre surprinderea mea, chiar la puțin timp după ce am scris, mi-a răspuns și mi-a confirmat, citez, yes, that is my old car, o să pun și screenshot pe ecran. În primul rând a fost șocat că însuși Craig Lieberman mi-a răspuns la mesaj. Asta a fost o foarte mare realizare pentru mine. Și apoi, pe deasupra, a fost realizarea că a confirmat că fix mașina aia, Supra Hero Car Number One, folosită în film, care acum valorează, cred că în jur de $200.000 de dolari, dacă nu mai mult, a fost în România și concret în Oradea. Eu sunt foarte mare fan tuning anii 2000, o să fac și un video despre chestia asta în viitor și nu venea să cred că s-a întâmplat acest lucru. Eu în 2005 aveam 5 ani, eu habar n-aveam pe ce lume trăiam, deci clar nu am fost la evenimentul respectiv sau cel puțin nu țin minte să fi fost. Nu mi-a venit să cred, adică cum se poate așa ceva? Au fost aici în Oradea și eu aflu acum și tot am tremurat, am fost șocat, chiar și acum, mai bine de jumătate de zi după, sunt în continuare în stare de șoc că Supra originală, Hero Car Number One din primul film, a fost aici în Oradea, lucru confirmat de însuși Craig Lieberman. Deci e wow. Cei care nu sunt fani ale filmului sau în general fani ai acelui stil de tuning, probabil nu mă vor înțelege, dar pentru mine asta înseamnă foarte mult. Și ideea sper că să fie și acest video destul de interesant pentru voi și informativ. Și mi se pare wow, adică felul în care era modificată mașina aceea și câte modificări avea, de ce nici nu le pot reține să le număr, de-aia trebuie să pun listă pe ecran ca să le citiți voi, că sunt foarte multe. Felul în care, efortul care a fost depus în mașina aia de către Craig la vremea respectivă și ulterior remodificată cosmetic de cei de la Universal Studios, este fascinant. Cam asta vreau să vă zic în acest videoclip. Nu știu cât de bine am reușit, pentru că în continuare sunt destul de șocat și emoționat de ceea ce s-a întâmplat și sper să vă fie destul de informativ acest clip și să vă placă. Din nou, în descriere aveți linkurile către sursele lucrării, contului de Instagram, site-ului, canalului de YouTube. Le voi lăsa pe toate acolo dacă vreți să aflați mai multe despre tot ce se poate ști de primele 2 filme Fast and Furious, chiar și un pic din Tokyo Drift. Sunt curios ce părere aveți voi despre acest tip de videoclipuri și dacă vreți mai pot face mai multe videoclipuri în care explic mașinile din Fast and Furious și intru mai în detalii mai adânc și acum am vrut să fac ceva mai simplu, pentru că sunt foarte multe de spus și am vrut să mă axez mai mult pe ideea că mașina a fost aici în România și să înțelegeți cât de importantă e o mașină Hero Car Number One. Și faptul că într-un film sunt folosite mai multe dubluri ale mașinii și cea mai importantă și valoroasă a fost și aici în România. Într-un final, eu sper că v-a plăcut acest videoclip, vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare. În descriere aveți linkurile către rețelele noastre sociale și
voi încerca să mai aduc videoclipuri interesante pe canalul nostru de YouTube acum în perioada aceasta, de cât te-am spus. Voi încerca să postez mai rar pentru că nu vreau să aduc foarte multe videoclipuri, vreau să aduc calitatea pe primul loc, nu cantitatea. Și sper să înțelegeți și voi acest fapt și ne revedem în următorul videoclip. Vă mulțumesc din nou pentru vizionare. Ciao! Sick of all these lies. Don't care if I capsize.